Nu aveți de treabă, te filmează, drag. Ai făcut poza? Da, acum, da, o zi mai înainte că ți-am făcut poză, mă. Au făcut ce? S-a făcut cic. Și că îți mai fac una, numai trebuie să te primi, că tu te cam miști. Nu. Nu s-a făcut la mine. Nu mai pot, frate. Ce? Nu mai pot să mă stau aici. Să mă stau aici. Păi apucă-te și dăm niște găuri aici în perete, că... Nu acolo, mă. Aici îmi trebuie mie, aici, sus, acolo sus. Hai să văd drumul. Ai mai fost așa? Cum? Ai mai fost așa? Cum? De cum? Am avut. Au avut. M-a făcut gura, mă. Bra. Ăsta nu... Da, mă, Da, mă, zi, da, îi dai Dar loc când am mers, nu? Când a venit. Am venit. Când a venit. Tu! Hai să duc. Dar spune tu acum ce scump a fost ăsta. Cât a fost? Deci tu nu... Tu așa faci cu mine. N-am făcut tine, bra. Nu cu mine ai fost.